Salut și salutări căipări și căipărițe. Eu sunt Reclauder și băiatul de lângă mine, prietenul de lângă mine, ca să zic așa, Stinky! e Stinky. Salut! Așa. Momentan suntem În pădure! în pădure, da. Și jucăm pe aceeași caracter momentan. Până și el microfonul. Da. Împărțim aceeași cameră. Așa, nu? În fine. Să zicem noi. Bă, tu-s telefonul, băi. În fine, lasă-ne. Acum... Dai cu Nu! Acum ne certăm unul cu altul. Și Mereu? abandonat ce fac. Vede? Și cred că o să fac un top. Azi că dacă mă mișc să bești. Cam boschetar ăsta. Da. Tu ești boschetar? Bă, deci, dacă vreți facem un gameplay cu alt joc, da, cu un joc, Lăsați coment. lăsați un coment, dacă vă uitați, dacă vă place, dacă vă place să comentați când avem chef de înjurături și alte chestii. Comentați că n-avem ce să facem. Obrazul! Obrazul! Da, n-am ce să fac. Dacă vă întrebați, da, jucăm pe Moody. Hai că nu chiar Moody. Îl dăm pe Bright. Îl dăm pe Bright! Nu, Ba da. am găsit niște cău, asta e destul de bine. Deci ai luat două couluri. Și după aia ai realizat și tu că ai găsit niște căuri. Am văzut de mult, dar eu am cumpărat Moody. În fine, bă, lasă băiatul ăsta nu vine cam psihopat și vrea cu beceag. Mi-l bag în cornul meu scot, dar nu mă satisface. Da. Nu, spune. Aș spune o chestie, dar În gură. nu că se supără el. Dar nu că vă interesează. Exact. Chiar n-ar trebui să intereseze. N-are nimic. Chiar neinteresant. Dacă vreți să aflați, știți lăsați-mi un coment. cum o scris dezamăgit. Da. Mai bine nu. N-are rost. Aș zice, dar na. Cam bine da. Mamă, ce m-am unecat. Eu fac. Deci, stați așa. Dacă ați auzit acel cuvânt, știți cum înseamnă ceea ce vreți voi. Înseamnă o jurătură. Na, e inventată de noi. Deci, da. Crezi că nu știu ce înseamnă fapt? Nu. Înseamnă Eram- cum faci la... Da. Da. Deci dacă vă întreabă cineva, dacă vă zice cineva falc, Voi îl jurați. Băgați-vă pula în el. exact. Bă, se uită copiii mici, nu mai jura, nesimțitule. Nu se uită nici oamenii mari, nici... Se uită oamenii inexistenți. Bă, știi pomul invizibil? A fost cu el acasă. Am văzut. Da, bă. Dar e invizibil, dar Dar am știi, văzut. omul invizibil, când se uită la videouri, nici nu face view-uri și o să ai, de fapt, avea 1 miliard de view-uri, dar s-a uitat omul invizibil. Da. Știți voi. Ne facem și noi PSI gentleman. Like a boss. Bun, Da, și mă, dacă facem. vreau să mă apuc să zic, nu știu, acum încă. Nu, acum încă vreau exprimare de șantier. Nu știu dacă o să mă apuc de, să zic acum, Borderlands. Dacă mă apuc să știți cum, n-am chef să vă aud cu ala, mergea pe Bobo, mergea pe Dex, sau Mărta, ca să nu zic altfel. Lăsați-mi Nu bani. jura Fari! Mă rog, Fari. Că ăștia care se uită! Nu-i jura. Nici ăștia nu se mai uite. Lol, ai văzut ce am făcut? Inventat. Uite tu. Nu știu cum e ieșit asta. De, mai trebuie bețe. Mai trebuie bățuri. După cine și o vine. Ai zis o chestie mică, poate să-i după profesor în greșeală și fugarea lui. Hai să mă La liceu suntem analfabeți. Noi ce liceu?
Să intrăm la școală, să ce la școală la greu. Băi, Noi dacă ne suntem auzi... proști, noi nici nu știm să citim. Măcar nu știm să ne exprimăm, măcar nu știm ce că suntem proști. Da. Așa. Dacă ne aude cineva, facem ca toate animalele, mai ales vecine, o să ne întrebe. Băi, Stinky, tu cum ai intrat, frate? Bă, e un secret mare. Și, duci la... Domnule director, eu fac ca toate animalele, băgați-mă și pe mine. Dacă mă băgați, lasă-mă de la. Nu sunt sigur, da. Și dacă întreabă ce, îi spuneți direct ce mai În fapt, contează. noi suntem la școală, deci asta. Haide, va. Dacă vă întrebați acum cine joacă, joacă Stinky. Serios? Eu joc? Da, tu joci. De ce mai vrăjești? Ce sunt țeturile? Nu da în el! Așteptăm să facă noapte. Să omorâm scheletroni, ambulanți. Nu, da! Fac, ai schimb un schelet. Eu știam de un schelet. Mănânci căcat. Băi, băi, filmăm? Noi filmăm acum? Da, deci dacă vă întreba, dacă am filmat până acum, Nu! boule, da, filmăm. Bun. Bun. Dacă vă întrebați de ce am pus întrebarea asta, deoarece am vrut să mai facem un videoclip, Am Da. stat la el vreo jumătate de oră. 90% de asta, vreo 17 minute, cam atât o să facem fiecare videoclip. Și, da, deștepți noi, am uitat să Pornim Pornim preț. Am apăsat pe asta care puneai să filmăm, dar noi nu aveam preț să punem. eu am zis să băgat în taskbar. Da, da, în fine. Și te-am știut. Bun. Da. Ia, că ești prost că nu vrea. N-am vrut să Da, zic. vă vei tu. Bun, deci am găsit și un templu, mă întreb ce fi în el, hai să vedem, poate găsim și niște diamond-uri. Da, poate nu găsim. Poate găsim și zombalăi, asta sigur găsim. S-a auzit. La gemul. Bufnea TNT-ul. The fuck? Mamă, ce m-am speriat! Fac, spate-ne, spate! Așa. Era să nu fac zombală, o pitie. Păi asta mi-a și mie. Ăsta. Zici că a fost Spider-Man. What the fuck? Așa, acum să vedem ce găsim prin chest-uri. Deci, noi nu trișăm, că asta este o comandă ca să nu pierdem itemele, așa, când mărim. Deci că nu știu, ei. Unii nu știu, alții. N-avem diamond-uri, n-avem diamond-uri. Să așa fericit, să așa fericit. Ești un boss aici. Știi tu? Și tu mi-o freci. Știi tu mă sud. Și tu mi-o freci. Nu mă băgați în seamă. N-ar trebui. De fapt, what the fuck, noi facem video ca să nu ne bagi ei în seamă sau cum? Gândești și vorbești, mă? Da, vorbea inteligentul secolului Păi sunt, 2015. păi sunt. Ești Nu 2015. degeaba am rămas repetând niciun an. Unii mă ești ea. The fuck? Bă, mi-a sărit Băi, inima cum din mai piept. dor plămâni. Bă, de ce m-am speriat? Băi, bă, avem bonuri, hai să, ce dracu vreau să zic, hai să facem niște câini pro... Bă, uite cât ești de prost, nu? Corpi. De headshot, headshot! Headshot. Headshot. Like a boss. Like a fuck boss. Da, da. Deci. Să zicem deci. Băi, vreau să caut un sac. Și nu găsesc. Ce e aia de depărtat? Ah, mai fost în ea, nu? Prostit. Hai caută village, că sigur e dacă e pe asta. Da, deci... Bă, what the fuck se face ziua noapte? No, dar nu știam. Bă, ce
care se somn. Un boss te vorbește despre unul șmecher care e somn. Haideți să vă arăt o chestie, să știți dacă știați de asta. Nu! Ca de seama. What the fuck? Ce, eu l-am băgat în lavă? Domne, ce se sucede? Ce de gură! Perfect! Ieși de schelet și facem bone meal-uri. Perfect! Și deja avem inventar. Gata, știu cum facem. Deci o să facem cel mai șmecher ciofe ăsta. Așa. Deci, o să primarii satului, gata. Și îmbunătățim satul și facem chestii, trestii. Veți testi? Avem. Asta, apropo, n-am copiat de la Pink, o știam de la 5 ani. Așa. Bă, ce ai să șping? Acum fără glumă, ai să șping? Da. Cum e? Nu știu, l-am auzit la quest-ul lui Pink. Ce quest-ul Pink? Hai, sictir, mă! Nu știu ce quest. Bă, dacă știți eu la quest-ul Pink, cam fac să știu. Ia, ce la quest? Ce la quest? Deci, dacă știți ce la quest, am să știu. Nu știu nici cât ești de prost. De ce dracu ai pus așa aia la mine? Doamne, ce faci asta, băi? Hai! Fuck you! Dacă nu știți cum se face trei, nu stați să Te văd? Te desfaci? Cum? Deci cum? N-ai nici aera, nici nimica. Help me! Bitch! Mă vielează! Bitch! Fuck yeah! Fuck you! Bun, bă! There! Cred că asta e casă? Nu. Bine, mă înseamnă să mă Te vopsim. Îl facem din ur. Acum mă rog, dar nu o să stăm întotdeauna în casa să o facem dita mai curtea. O să facem exact foarte diferit, aproape deloc la fel, cum a făcut IHP. Nu știu dacă ați luat pervers, nu care mi-am dat seama, dar totuși aveți bine dacă vreți că asta se face cu violență. Da. Apropo, dacă vreți să faceți, arată-vă să apăreți într-un videoclip cu noi. Tot că știm sigur că nu vreți. Da. Am uitat. În fine, eu sincer să chiar aș vrea să fac un. Nu pot să vă zic fan. Aș zic așa. Da. Și noi să avem 100 de view-uri la un videoclip făcut de mama și de tata. Bă, dacă ar fi pe care să o punem pe mama mea sau pe tatăl tău, să facă un videoclip. Da.
Băi, de ce am stat șmecher? Dacă sunteți de acord cu noi, dați un coment, lăsați un coment, pardon, cu... Da, sunt de acord. Și cred că de acum o să facem Stai cu... că nici măcar nu știi Minecraft, el știi Minercraft. Da, ok, atunci cu maica mea. Da, de acum o să începem și cu două moduri. Dacă vreți să modăm în Minecraft, Cred spuneți-mi. că n-ai să data asta. Cred că, nu știu, Rei și de... da, cred cu că- eu și cu... O Rei eu sunt Steam, celălalt videoclip, Timer. totuși mai să da. Da, vreau să iau Rei Minimap și Timer. Așa. Băi, tot mă Fă fac... chain, fă chain, fă chain, fă chain, fă chain, Stai mă, fă chain. ce vreau să fac. Uitați mă că eu mă tot foiam pe aici, nu știam ce vreau să fac. Vrei să faci atât? Da. Fă două. Uite. Fă doi. Da. Că o să pot să fac asta. Da, asta e casa. Da, stai să văd cât timp mai e și vă spun de pe acum că în episodul următor... 30 secunde mai. Da, mai sunt 30 secunde. În episodul următor o să am și timer și raise minimap. Deci, nu mai contează 10 secunde sau 20 cât mai sunt. Vă spun de acum, bye bye. Și ne revedem la episodul următor sau ne vedem dacă uitați direct la episodul 2, nu știu sigur, vedem noi. Deci, baftă!